și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi, bineînțeles, lângă mine Andreea s-a gândit să-și ia revanșa. Nu știu dacă ați văzut video precedent cu paharele cu apă. Acolo am câștigat detașat, să zic așa, nu i-am dat nicio șansă. Și de data asta ea s-a gândit să-și ia revanșa, să zicem așa, între ghilimele. S-a gândit la o provocare și e destul de interesantă și destul de grea. Ce să vă zic, înainte să începem de toate, dați și voi un like, un share, un subscribe dacă vă place și vizionare plăcută. Deci, să mă las un pic mai jos ca să fiu la același nivel cu Andreea. Nici. Treaba asta în felul următor. Avem aici o spagheată și avem 2, 4, 6 melțișori. Cronometru care reușește să scoată cel mai scurt, cel mai scurt timp, câștigă 20 de lire. Asta e miza jocului, 20 de lire. Ideea care e? Spagheata, o ții în gură. Ținem în gură. Așa. Și să încercăm să băgăm fără ajutorul mâinilor, fără absolut nimic, doar cu, poți să te ajut cu buzele, bineînțeles. Să încercăm să băgăm spagheata prin acești melcișori. Bineînțeles, pe toți. Dacă a căzut unul, îl punem la loc aici la sfârșit sau oriunde și O luăm de la început. Da, o luăm de la început. Cronometru contra cronometru, bineînțeles. Să-mi spui când ești gata. Gata. Deci, 3, 2, 1, start! Nu trebuie să zic nimic să nu fac să râde, că dacă o fac să râde, tocmai ce ziceam. De asta m-am și dat din cadru. Și stop. A făcut 46 de secunde. Da? Sper că se vede. 4602. Da? Ideea e dacă eu acum scot un timp mai mic? mai mic, bineînțeles, câștigat. am luat 20 de lire, again. Acum mi-a venit și mie rândul. Deci Andrei a scos 4602, dacă eu scot un timp mai mic, bineînțeles am avarii. E clar că o să scot un timp mai mic. Stați așa, că asta e cam strâmbă. Să iau alta. Asta e perfect. I-am... Gata. ...54 de secunde. 54 de secunde, așa urât. Deci așa urât, deci nu pot să cred. 54 de secunde. Ok. Am pierdut 20 de lire. Nu se O poate. problemă. Facem 5 runde. Sper să câștig și eu, măcar o rundă. 450 chiar. Deci 54-50. N-a fost doar 54. 54-50. Asta e. 20 sunt ai mei. Să repregătim terenul. Așa. Andreea la aparat. Da. Îmi spui când ești gata. Să nu mă așa să râd. Nu mai zic nimic, că o să dau drumul la cronometru și am plecat. Gata. 3, 2, 1, start! Deci e imposibil. Deci așa ceva, 30 de secunde. De ce în ce mai bine? Da? 30 de secunde. Ok. Păi e logic aia să câștigi dacă ea e la același nivel cu masa. Eu sunt un pic mai înalt și când mă plec mi pică... Deci 30 de 30. Câteodată e bine să fii și pitic. E logică treaba. Da. Adică ea când stă, ea dacă stă așa, ea e la nivel cu masa aici.
Deci undeva așa. Deci eu ar trebui să stau așa. Stai Dar cu nu mine. pot să mă mișc. Deci și trebuie să stau așa în genunchi. Și dacă vă uitați, eu sunt un pic mai înalt. Și când stau așa cu el, mi-e pică sărăciile astea de Hai, jos. ia de aici. Câștig și eu măcar 20 de lei? Nu știu. Stai puțin. Start. ...34 de secunde. De ce? Erai aproape, erai. Asta tare faci. Din ce în ce mai bine. Sper ca următoarea tură să... Sunt ai mei. Da. Sunt ai. Asta e, mai trebuie să și pierdem. Da seama, că nu am cum să câștig. Pe urmă, dacă aș câștiga numai eu, că aș fi făcut ceva. Da. Asta a fost ideea ei, ea e cu ideea asta, se pare că ea e... Eu să câștig. Da. Aia cu paharele a fost ideea mea. Asta ce-am câștigat, asta cu spaghetele, e ideea ei și se pare că câștigă. Are Da. deja 40 de lei. Deci de acum încolo eu o să aleg toate provocările. Gata? Stai așa. Stai. 3, 2, 1, start. Un pic mai mult. Mai mult. 37, 48. Da? Se vede, da? 37, 48. Sper de data asta să scot și eu un 3, 34, cum am scos data trecută. Măcar 20 de lire. Măcar 20 de lire, da. Da. Succes! Ce succes, că n-am de unde succes. Nu merge. Nu merge. Eu what fac Începem? eu. 3, 2, 1, start! Cred că am doborât un nou record mondial. Da. Nici nu vreau să aflu. 1 minut și 38 de Mam! Da, da, ai început de la... Nu contează. Asta e, dacă mi-a Ai venit să început râd, de la 70 de secunde, cred. dacă mi-a venit să râd, soarta. Să punem cronometru. 3, 2, stop. Ai noroc că n-a dat drum. 3, 2, 1, start. Deci, a terminat 27 de secunde. Oh, din ce în ce mai bine. 94. Da. Trecem aici pe foaie, că nu știu că am uitat și nu... 27. Nu contează. 27,94. Așa. Eu n-am nicio șansă, adică nu știu dacă eu o să iau 10 sau 2, nu știu dacă iau. Mă duc să beau un pic de apă și revin. Doamne ajută, o Maica Domnului. Începem? Ai, asta e al tău? Da. Pune deoparte. Eu tot de acolo am luat. De unde? Stai. Începem? Nu vrei. 3, 2, 1, start!
Sunt banii mei, da? Nu mai cedesc că n-am. Eu n-am nicio șansă la jocul ăsta. Nu. 2 Gata. minute le trec? Nu mai trec. Trece. Nu mai 2 trec. minute și... Sunt banii mei. Da, banii. Ok. Oh! De data asta... Mă gândesc să renunț. Cred că pare foarte simplu de acolo. Da. În fața... Pare foarte simplu. Chiar vă provoc să încercați și voi măcar o dată cu 4 de-astea sau nu cu 4, o dată să încercați cu 6 sărăci de-astea să vedeți când ajunge la cap, să vedeți cum pică, cum ală. Doamne Ești ferește. prea înalt și de-aia. Da, sunt flash, că nu mai pot. Deci m-am supărat. Nu m-am supărat, n-am de ce să mă supăr. Dar e așa, e... Doamne ferește. Dar amorțit, să mai zic că am amorțit. Aia este. Mai rău să mai facem. Hai să facem și ultima rundă, da? Oricum știu Dar că... când câștigi 20 de lei. Ce să fac cu 20 de lire? Dar tu ce faci? Mănânci spaghete? Hă? Aha. Hai, pune-te acolo. Hai, Ce dăm începem. Ultima rundă. Ultima rundă, mai am 20 de lire, pe care vă zic de acum, la revedere, 20 de lire! Ești gata? 3, 2, 1, stop. Gata, 3, 2, 1 și... Cât? 33, 44. Of. Pentru că eu mă concentrez. Și nu râd. Păi da, dar mie îmi trebuie 70 de miliarde de gânduri în cap când fac treaba aia. Haide, treaba asta. M-am hotărât să-ți iau 20 de lire. Măcar 20 de lire, să iau și eu. Stai puțin să trec și la mine. Cu 80 de lire de tura trecută, fac și eu 100 de lire. 33. Acum adopt o altă tactică. Stau N-ai așa. nicio șansă că trebuie să te miști. Merge. Dacă am, nu, altfel nu pot. Ok, începem? Nici așa nu e bine. 3, 2, 1, start. ...27 de secunde. Vă dați seama că am lăsat-o să câștige, că știam. Adică Da, mișcam mai da, repede dacă stăteam așa. Știam, de asta am și făcut asta ultima oară. Da. Ai câștigat și 27 de... Așa, 20 de lire, v-am zis. Bravo. Cam asta a fost. Asta a fost jocul. Asta e tot câștigul meu. Mi-am luat revanșa. Deci asta e tot câștigul meu, da? Ca să vă dați seama. Oricum sunt cu 20 de lire pe plus. Adică Nicio problemă. Data trecută, în video trecut, am câștigat 80 de lire, cu 20 acum am 100 de lire. Așa, și are tot și eu 80. cât am? Eu are de 80. Da, 80. Deci, Așa că tot eu sunt în câștig. deci, da. Ce să vă zic, vă mulțumim frumos. Dacă v-a plăcut, dați și voi un like și un subscribe. Și idei de... Da, puteți să-mi scrieți în comentarii dacă vreți idei de provocări. Bineînțeles, nu vă întindeți prea rău, adică să dau capul de pereți sau alte nebunii. Asta așa. Vă mulțumesc și Ne nu vedem uitați, data viitoare. da, nu uitați acolo de subscribe și apăsați și clopoțelul să vedeți când postez videouri noi. La revedere!